Hello everybody, hello București, hello România. Bine v-am găsit la prezentarea canalului meu de YouTube. O să vreau să vă postez în fiecare zi cât un episod din anumite jocuri. Ce doriți voi? Bine, deocamdată nu o să cumpăr jocuri, dar dacă o să văd că vă pasă cu like-uri și dacă vă abonați, o să încercăm să ne luăm CSGO, alte jocuri. În fine, mulțumesc că m-ați ascultat și sper să intrați și voi pe canalul meu de YouTube Sherby Ferdinand. Acolo în poză din dreapta sus este fostul meu coleg Mickey, care acum sunt pe contul lui. Da, cam atâta. Da, o să fac câteva colaborări cu Mickey pe CS16. Vedem noi. În fine, mulțumesc, la revedere.